simțit, suntem aici cu Ianis Marian. Ianis. Salut! Așa, și acum ne jucăm Footgun, ca amândoi, nu? Da. Și dacă vă întrebați cine e Ianis Marian, este un prieten foarte bun la școală, cu care mă joc în fiecare zi când vin la școală în pauză. Și acum o să ne jucăm așa. Iar mi se carcă, stai că în sfârșit s-a instalat, că trebuia să-l instalez de 2 ori. Iar mi s-a pornit iarăși filmarea. Că mă învață, tot m-am jucat ăsta pe tabletă. No, ce bine îi. Și acum ne punem numele. Deci dintr-o... Fac? I-am pus numele? De ce mă cheamă?